Călătorești destul de mult, iar internetul în roaming îți dă bătăi de cap? Sau e frustrant mereu să găsești cartele fizice prin locațiile pe unde te duci, prin țări, prin anumite regiuni ale globului pământesc? Atunci cei de la AYOT Club vin cu soluția. Cartela virtuală eSIM de la cei de la AYOT Club este o soluție foarte practică, simplă, rapidă și eficientă, la costuri rezonabile. Pachete pentru toată lumea. Cu o acoperire de peste 200 de țări. Eviți riscurile de a fi taxat suplimentar pentru costurile în roaming, fără contract, fără obligații, ai plătit pachetul și te vezi cu internetul în buzunar. Cei de la AYOT Club îți oferă internet stabil și de mare viteză. Tot ce trebuie să faci este să alegi pachetul potrivit pentru nevoile tale. Iar ca totul să fie și mai fain pentru voi, în descrierea acestui clip găsiți link spre toate aceste pachete de care vă spuneam și, bineînțeles, un cod de 10% reducere. Atât linkul cât și codul le descoperiți în descriere. Mulțumim celor de la AYOT Club că ne vor fi parteneri în viitoarele noastre călătorii și că ne vor oferi pachete de internet exact așa cum avem noi nevoie, pentru că, cum bine știți, noi avem de încărcat pe YouTube, mult pe Facebook, Instagram și așa mai departe. Internetul ne-a dat ceva mici bătăi de cap în turele anterioare, dar de acum încolo se pare că totul va fi bine. Da, le mulțumim și să descoperim ce pachete au. Cel mai simplu, vă las în partea asta a ecranului, exact ceea ce văd eu pe telefonul Iasminei. Înainte să intrăm în detalii, trebuie să vă aduc la cunoștință, să vă verificați setările telefonului, să vă accepte eSIM, adică cartela virtuală. Iasmina are un Xiaomi 14T, așa, iar eu am un Vivo Y70. ceva de genul. Este un telefon mai vechi, eu l-am de vreo 3 ani de zile. Din păcate, telefonul meu nu știe partea cu eSIM, dar al Iasminei știe. Așa arată interfața site-ului. Aici sus este în engleză și eu am pus să fie afișat prețul în euro. Voi când intrați pentru prima oară este în dolari. Vă sfătuiesc și pe voi să mă selectați în euro ca să fim pe aceeași lungime de undă. Dăm puțin în jos și intrăm la varianta de Virtual eSIM. Ne apar mai multe țări, ei zic așa popular countries, da, țările care sunt cel mai des folosite cu această funcție eSIM. Dacă dăm mai jos, o să vedem aici o rubrică cu brand și model. Puteți să vă selectați telefonul mobil pe care îl aveți voi și automat vă zice dacă este compatibil eSIM sau nu. Ca să fim cât mai conciși, hai să vedem exact care sunt cele mai populare țări care ne spun ei aici. Avem așa Argentina, Australia, Brazilia, Canada, Chile, China, Columbia, Costa Rica, Ecuador, Egipt, El Salvador, Franța, Germania, India, Indonezia, Israel, Italia, Japan, Kuwait, Lesotho, Malezia, Mexico, New Zealand, Peru, Arabia Saudită, Singapore, South Africa, South Korea, Thailanda, Tunisia, Turkey, Emiratele Arabe Unite, Marea Britanie, Statele Unite ale Americii, Uruguay, Venezuela. E ultimul. Dar cel mai interesant e aici pe Regional eSIM. În momentul în care dăm pe Regional eSIM, o să vedem zone, cum ar fi Africa, Nord America, Sud America, adică America de Sud, Europa, Middle East, Oceania, asta e Australia cu Noua Zeelandă, EU și US, East Asia, Singapore, Malaysia și Thailanda. Pe noi, hai să zicem că ne interesează Europa, pentru că, să vedeți, diferă de la zonă la zonă, de la țară la țară, pachetele, prețurile, câți giga vi se oferă, la ce prețuri, pe ce perioadă și așa mai departe. Noi bifăm Europa. La Europa, așa, ne zice că cel mai important de știut, pentru că chiar dacă noi spunem Europa, asta nu înseamnă toată Europa fizică, ci 33 de țări. Cred că cele din În spațiul economic european. Da, SEE. Așa. Eu o să vi le citesc și după aceea o să vedeți când o să dăm la varianta de Global eSIM, o să fie acoperite și țările care ne lipsesc acum de aici. Drept urmare, ne spune așa, da? Covers 33 de țări europene și aici intră Austria, Belgia, Bulgaria, Croația, Cipru, Cehia, Danemarca, Estonia, Finlanda, Franța, Germania, Grecia, Ungaria,
Islanda, Irlanda, Italia, Letonia, Liechtenstein, Lituania, Luxemburg, Malta, Olanda, Norvegia, Polonia, Portugalia, Reunion. Asta este o insulă foarte mică ce aparține de Franța, este lângă Mauritius, undeva în sudul Africii sau ceva de genul și m-am interesat că n-am știut ce înseamnă. Bineînțeles, România, Slovacia, Slovenia, Spania, Suedia, Elveția și Marea Britanie. În țările astea este acoperită partea asta de Europa. Dacă vă faceți pachetul, care, după cum urmează. Și avem așa, dacă citim aici la punctul 7 și zice așa că fiecare plan vine cu internet de mare viteză, dar în limita specificată. Și atunci, primul pachet este nelimitat pe 7 zile și costă 21 de euro. De fapt, 21 de euro minus 10% cu codul aplicat, aia vine minus încă 2,1 euro, deci am 19 euro. Acum voi o să vă calculați fiecare în parte ce înseamnă cei 10% reducere. Următorul pachet este nelimitat pe 10 zile. Dar dacă o să dăm aici mai sus, o să vedeți că pe 7 zile aveți 7 giga la viteză mare, după care viteza internetului scade la 384 de kilobytes. Bun, la 10 zile după 10 giga scade viteza cu 29 de euro, pe 15 zile după 15 giga scade viteza la 384 de kilobits cu 42 de euro și nelimitat pe 30 de zile costă 59 de euro, adică cu 10% reducere minus cei 6 euro vine cât? 53, ceva de genul, 53 de euro nelimitat pe o lună, dar cu 30 de giga de mare viteză, după care scade viteza. Important de ținut cont de aceste lucruri, pentru că noi, din ce am experimentat până acum în turele noastre prin Norvegia și pe unde am mai fost îndelungat, plecat câte 2-3 luni de acasă, am observat că putem consuma aproximativ 50, 70, 80 până spre aproape 100 de giga pe lună. Asta în condițiile în care încărcăm și episoadele pe YouTube și ne facem zilnic treaba, postăm poze, Reels-uri, Jasmina folosește mult Instagram-ul și așa mai departe. Dar ideea e că aveți nelimitat. Sună bine. După aia, mai sunt pachete de 1 giga pe 30 de zile. Aici poate nu aveți nevoie, nu știu, nu faceți mare lucru cu internetul sau uite 5 giga pe 30 de zile, dar aveți nevoie pentru navigare, poate să faceți plăți online, să vă verificați diferite statusuri și așa mai departe. Deci pachete sunt. Acum, de exemplu, dacă o să dăm back și dăm pe Global eSIM, atunci o să vedeți că ni se deschide aici încă câteva țări, pentru că la Global acoperă peste 200 de țări din întreg globul pământesc. Partea bună e că aici acoperă țările din Balcani, care nu erau menționate anterior, cum ar fi Muntenegru, bineînțeles Filipine, Nord Ciprus, Albania, Namibia, Bahamas, Madagascar, Iran, Bosnia și după aia ne zice alte 200 de țări. Bineînțeles că aici intră și Macedonia, cam astea, nu? Albania, Muntenegru, Bosnia, Serbia, Bulgaria, cred că intra dincolo. Deci ideea e că pe Global acoperă și țările astea, doar că diferă puțin pachetele. Dacă vedem, 1 giga pentru 30 de zile costă 8 euro. 5 giga pe 30 de zile, 25, dar aici ce vreau să vă zic, că unde aveți giga per nu știu câte zile, e la viteza care o au ei, viteza lor maximă. Și atunci mai avem așa, 3 giga pe 30 de zile, 12 giga pe 3 luni, după 180 de zile și așa mai departe. După care avem iară nelimitat pe 10 zile, 42 de euro, bineînțeles minus 10%, minus 4 euro, de fapt 38, și nelimitat pe 15 zile. Aici, pe cum vedem, nu avem nelimitat pentru o lună, dar partea faină e că dacă vă instalați aplicația Yacht Club App din Apple Store sau Google Play, o să vedeți cât de simplu este să faceți refill, adică să mai cumpărați încă o dată pachetul și să
prelungiți. Aici, de exemplu, pe 15 zile nelimitat ar fi 63 de euro, minus acei 6 euro ar veni 57, ceva de genul. 57 de euro pe 2 săptămâni nelimitat, dar cum spun, global. Deci atunci puteți călători în alea 15 zile să vă plimbați prin ce țări vreți voi. Și sta non-stop pe internet. Și nu riscați să vă faceți cost suplimentar cu rețeaua voastră mobilă. Eu aici studiind, eu zic că prețurile sunt cel puțin decente, dacă nu chiar ok. Noi comparăm cu ce avem noi acum. Da. Eu la Orange am 12 giga În pe roaming, lună. Da. inclus în abonamentul ei, Da. dar dacă trece, nu știu, cred că îți și blochează abonamentul sau ceva. Deci e complicat. Da. După aia, eu folosesc, de exemplu, Digi. Toată lumea cunoaște Digi, ei au prețuri bune în roaming, au undeva la 1 euro per giga. E bun așa când călătorești din scurt, dar cum suntem noi și v-am spus, folosim 70, 80, 100 de giga pe lună, deja se adună. Deja mi este mult mai rentabil, de exemplu, să-mi fac cu 50 de euro și am nelimitat. Iar e o chestie faină. Eu zic să studiați pachetele pentru că sunt tentante, ofertante. Cam despre asta ar fi vorba aici. Acum vreau să vă arăt un pic aplicația. Așa se prezintă aplicația. După cum puteți vedea, noi am primit un pachet de 5 giga pe 30 de zile. În momentul în care cumpărați, de exemplu, 5 giga pe 30 de zile, toți cei 5 giga merg la viteză maximă. Noi am mai rămas cu 3,8 pentru că am făcut teste. Am vrut să vedem exact, noi fiind în Arad, România momentan, am vrut să vedem cum se comportă internetul, am făcut și hotspot pe telefonul meu, am încercat să încarc ceva pe MyAirbridge, pe unde fac eu transferuri. Am încărcat, de exemplu, un Reels de 150 de mega, mi-a făcut upload cu 3 mega pe secundă, după care l-am descărcat și mi-a descărcat cu aproximativ 6-7 mega pe secundă, chiar viteză foarte ok. Dacă, de exemplu, uite, vi se termină banii, cum ar fi, în momentul în care dați refill, atunci vi se deschide iar secțiunea asta de planuri și puteți să vă alegeți cu ce doriți să umpleți mai departe contul. Dar e interesant. După aia, aici, de exemplu, aveți să descărcați planul plătit și trebuie scanat acel cod QR sau introduceți acest cod ICID, ICCID, în funcție de caz. Noi am primit pachetul ăsta pe mail și am introdus codul și a fost tot în regulă. După care au mai fost ceva pași acolo și a trebuit să scanăm un cod QR și s-a activat. Oricum e foarte simplu. Da. Vrem să vă mai arătăm un pic în setările telefonului cum stă treaba. Când intrați în setări, trebuie să dați la varianta de rețele mobile, nu rețele, ca alea cu aripi care zboară. Și atunci vedem aici pe telefonul Iasminei că pe SIM 1 are Orange-ul ei. Implicit, uite, pentru apeluri și SMS, vedem cu albastru și cu portocaliu este setat 1, da? Orange. Adică rețeaua Orange. Și pe SIM 2 sunt cei de la EOT Club pentru date SIM, adică pentru date mobile. Automat se activează aici, vedeți sus în dreapta, că apare volte, cei cu Orange-ul și după aia în roaming 4G apare EOT Club. Cam despre asta este vorba, trebuie să aveți activate datele mobile. Este totul foarte simplu, fără riscuri, fără costuri suplimentare, fără a vă trezi cu taxe în plus. Pentru că noi am pățit asta. Acum câțiva ani buni, da. Da, și în Serbia și în Elveția. Spune concret, ce ți s-a întâmplat? Acum câțiva ani în Serbia am intrat să verific ceva pe Messenger și mi-am făcut un cost de 50 de euro. Să verifici un mesaj. Exact. Și eu mai înainte vă prezentam că cu 52 de euro vă luați nelimitat pe o lună sau cu, cât era acolo, tot așa, 60 și ceva de euro, 2 săptămâni nelimitat în țările respective, cum ar fi, nu știu, Albania sau Bosnia, Macedonia, Serbia. Și în Elveția am pățit tot așa. Bine, am stat mai mult pe internet atunci și mi-am făcut tot așa un cost de 50 de euro. Dar acum, din câte am înțeles și la Orange, în țările non-UE, se blochează automat ca să nu-ți mai faci cost. Cu siguranță sunt și alte variante, dar mai bine un pachet de la EOT Club și ai scăpat de griji, nu te mai gândești, am făcut cost. E preț fix. Știi că dai, nu știu, 24 de euro, 50 de euro, dar ăla ți ai făcut un pachet nelimitat și ești acoperit. Noi chiar le mulțumim frumos pentru că ne-au contactat. Sperăm să avem o colaborare faină cu ei. Eu sper să vă ajute și pe voi
codul de reducere de 10% pe care îl găsiți în descriere. Vă spun sincer, de ce nu vă spun verbal codul? Pentru că vreau să intrați în descriere și să accesați linkul pus la dispoziție acolo, să citiți cu ochii voștri codul și să-l introduceți. Noi sperăm să fim plecați cât de curând. Am vrut să facem acest video afară, dar este urât, e frig, este o zi de duminică, la Arad a plouat mare parte din zi. Mâine la fel. Așa că am zis hai să ne retragem aici în dubița noastră. Momentan toate sunt la spălat de pe pat. Împrospătăm pentru următoarea ieșire, care nu știm exact unde o să fie. Cam asta a fost cu prezentarea celor de la Yacht Club. Noi vă îndemnăm să, cel puțin, să verificați, să intrați și să studiați ce pachete vi s-ar potrivi vouă. Poate deja aveți în cap, nu știu, un mare, cam ce consum ați putea să aveți de internet. În majoritatea cazurilor, dacă nu sunteți cu vlogging-ul și să încărcați foarte mult material, pachetele alea de 5, 10, 15 giga ar trebui să vă fie arhi suficient. Dar dacă aveți de, nu știu, să vă uitați la filme, să încărcați, să descărcați mult, atunci trebuie să optați pentru variantele nelimitate. Sperăm că v-a fost de ajutor. Noi suntem Iasmina Și Robert, că nu ne-am prezentat la început. Exact. Și ne vedem data viitoare. Sperăm pe drumuri. Vă salută dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer. Exact. Ceau, dragilor. Ceau la toată lumea. Ceau.